polițiști cu centura la spate. Bine, șoferul e polițist și mașina pare de poliție. Dar pasagerul e civil și cu centura la spate. De ce nu purtați centuri de siguranță? Nu vreți să vă salvați viața în caz de accident? E obligatorie prin lege. Legea vă obligă. Mai zi o dată, șmechere. Fără cameră știi să înjuri, dar cu cameră te rușinezi, a? Mai zi o dată. Mafie cu epoleți. Vă rog să vă puneți centura de siguranță, dacă nu știți cum vă arăt eu cum. A, dar cred că nu v-am învățat asta la școală. Centura de siguranță. Șmechere, centura de siguranță. E obligatorie pentru toți. Șmechere, centura de siguranță. Nu v-am învățat la școala de miliție asta? O să vă învețe primul accident sau frânare bruscă, o să rămâi fără dinți. Și atunci poate o să înțelegi. Cu regulile de circulație poți să te pui, dar legile naturii sunt obligatorii pentru toți. Din inerție faci fruntea vânătă, nasul scrob și dinții în pumn, grămadă, îi strângi de sub picioare. Și răspunde fiecare individual, șoferul și pasagerul. Dacă am avea poliția adevărată și legea aplicată pentru toți, câte amenzi s-ar da și ce-ar mai îmbogăți bugetul statului de la rebelii ăștia cu epoleți.